Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi avem un subiect destul de delicat și de dureros. Vorbim despre abuzul psihologic în relația de cuplu. Vorbim cu Monica Popescu, doctor în psihologie. Bună, Monica! Bună ziua, mă bucur că am revenit. Și eu mă bucur ta. foarte mult că ai revenit, pentru că întotdeauna avem subiecte foarte frumoase, foarte importante de altfel, pe care le dezbatem într-un mod profund, astfel încât să avem cu toții o imagine clară a ceea ce înseamnă realmente. Pentru că multă lume confundă abuzul psihologic cu abuzul fizic și spune dacă nu există bătaie, asta înseamnă că nu are nimic. Nici nu se vede abuzul psihologic, este violența mută. Exact. Și nu e o scală a durerii psihice, așa cum este o scală a durerii fizice. Se instaurează insidios, de la primăvară la vară, de la vară la toamnă, de la toamnă la iarnă și te trezești în tita mai problema din care nu prea mai poți să ieși. Pentru că abuzul psihologic este orice vorbă umilitoare, orice acțiune, nu neapărat fizică, care este îndreptată asupra, vorbim de abuzul în cuplu, asupra partenerului de cuplu și se grefează pe niște aspecte din copilărie. Și anume, că de aia se și instalează fără să-ți dai seama. Pentru că atunci când tu ai fost mic, educația de care ai avut parte și care este cam aceeași în toată zona de Europa, este de la cineva puternic către cineva mai mic, care nu știe mare lucru și care trebuie să execute și nu poate să reacționeze, pentru că nu are mecanismele cognitive chiar dacă el intră în disonanță cognitivă așa pe măsura gândurilor sale, nu are cum să acționeze. Tu ești puternic, de pe poziție de putere îl înveți că așa e bine, că tu ca învățător știi mai bine. Că tu ca părinte ai dreptul să impui, ai dreptul să constrângi, ai dreptul să limitezi, iar copilul nu poate face altceva decât să înghită. Chiar dacă știe că nu-i bine, chiar dacă nu-i place, chiar dacă suferă, trebuie să o ducă. Pentru că o face spre binele lui, că așa acționează părintele. Așa spune. Asta spune. Asta spune și asta este... Asta este cea mai mare manipulare. Asta e scopul tuturor manipulărilor. E spre binele tău. Suportă că e spre binele tău și eu știu mai bine. Și ești învățat de mic că dacă faci bine, primești bine. Și dacă faci rău, ești taxat, ești pedepsit. Și atunci dacă partenerul tău îți reproșează ceva, o știe el de ce ți-o reproșa, că nu degeaba îți reproșează. Violența, abuzul psihologic e atât de periculos pentru că acolo unde deja sunt prezente celelalte forme de abuz, abuzul psihologic e instaurat de mult. El are munguri chiar la începutul relației și observi mici chestii care te deranjează, o vorbă de sarcasm, o replică spusă, glumă proastă, un ignor, nu-ți răspunde la mesaje sau nu știu ce să-ți mai spun, ți-am spus destule, nu-ți răspunde pe aceeași măsură sau așa cum ți-ai dorit tu să-ți răspundă sentimentelor pe care le investești. Dar ales să nu le vezi. Și aici intervine pozitivismul. Mă iubește, ești îndrăgostit. Totul se pierde în mrejele iubirii la început. Sau avem noi tendința să le ignorăm de frica de a nu pierde iubirea. Da. Pentru că atunci când există potențialul unui abuz psihologic, există și un anumit tip de atenție care se acordă. Vreau să precizăm înainte de toate că abuzul psihologic nu-l face doar un personaj anume. Adică nu-l face doar bărbatul sau nu-l face doar femeia. Ambii pot să facă abuz psihologic în modalități diferite, caracteristice sexelor.
Însă ei, cum spuneam mai devreme, au un anume tip de atenție pe care îl acordă. Intră în relație într-un anume fel. Totul pare mult mai spectaculos, mult mai de poveste, de vis, și atunci când apar acești mici sâmburi ai abuzului, tendința este să ignori numai ca să nu cumva să pierzi chestia aia frumoasă care pare să fie. Și apoi ce povești ascultăm când suntem mici? Prințesa e ținută undeva în turn. Da, închisă, sechestrată. Hrănită, îmbrăcată bine, că părinții fac chestia asta cu copiii lor, nu ei. Și făt frumos, care până la urmă e tipul golănașului, el pleacă de acasă. Da. Pleacă în lume. Umblă prin pădure. Și umblă prin pădure și e un spirit liber, da. E viteaz, e seducător, o salvează. Își asumă riscuri sau mai degrabă provoacă riscuri. Zice, sări că te prind. Sau hai, fugi cu mine. Fugi cu mine în lume. Exact, fugi cu mine în lume, adică o anumită provocare a riscului și a neasumării responsabilităților. Așa este. Dar cum intrăm noi în abuzul ăsta psihologic? Că este un joc așa de subtil. Da. Și nu ne dăm seama. Și povestea pare atât de frumoasă și povestea pare ideală. frumoasă, tu vrei să-i faci pe plac. Iar abuzatorul, să zicem așa, că e femeie, că e bărbat, el nu se poziționează în triunghiul acela clasic, dramatic, victima, abuzator, salvator, pe vârful abuzatorului. Da. El se plasează pe vârful victimei. Sau al salvatorului. După aceea trece în salvator, că se plasează pe vârful victimei și ție îți rămân două roluri. Salvator și abuzator. Oricum să fii tu abuzatorul persoanei care te iubește și pe care o iubești. Și atunci e salvator, dar în sufletul tău, în interiorul tău, îți dai seama că nu e rolul tău ăla. Că ai suferit și tu niște lucruri la rândul tău și ți le readuce aminte, așa se derulează cumva rapid, dar le dai în capătul minții și încerci să-l salvezi. Dar nu faci nici așa de repede pe cât și-ar dori, nici așa de bine pe cât crede el că ar merita și nici nu-i aduce bucurie. Și atunci se enervează. Și devine abuzator. Dar nu de la început. La început are foarte doar... subtil. Foarte subtil. La început este doar salvator. Iar replica fantastică a acestui triunghi dramatic este: după câte am făcut pentru tine. Da, da. Asta este replica. Și când îți spune așa, te gândești ce a făcut. Și totuși a făcut. Că te iubește, că te-a luat de soție, că nu te-a luat altfel sau că dacă nu te iubea. A renunțat la tot pentru tine, nu știu, s-a sacrificat pentru tine. Da, și face, adică este proactiv în relație. Îți face foarte multe lucruri fără să le ceri și fără să te întrebe dacă ai nevoie de ele sau trebuie chestia aia. La un moment dat nici tu nu mai știi ce vrei, pentru știe foarte bine ce vrea și ce vrei tu. Și, adică bine, și îți aduce lucruri, ca de exemplu îți face o piață pe care n-ai cerut-o sau n-aveai nevoie, îți cumpără anumite lucruri pe care tu nu le vroiai, dar ți le aduce și spune: las că am văzut eu că nu ai și că îți trebuie, și dacă nu știai că îți trebuie, acum trebuie să știi că, uite, ăsta e progresul, asta e evoluția și m-am gândit din dragoste către tine să le fac. Să-ți ușurezi munca. Da. Să-ți fie mai bine. Să fie mai bine, poate chiar să fie mai frumoasă, pentru că este și aici o metodă. Aici sunt subtilități, că trece de la ce frumoasă ești, la ce frumoasă e, sau laudă alte femei. Ce frumoasă e persoana respectivă, care e tot o formă de abuz. Lăudarea unei femei în cuplu, unei alte femei sau unui alt bărbat în cuplu, este tot o formă de abuz. Și abuzul ăsta, jocul ăsta, victimă, salvator, agresor, în care intrăm de câteva ori pe zi în relație, e diferit de confruntarea sănătoasă în cuplu. Da. Când ne așezăm la masă și avem argumente diferite și temele sunt de confruntare și de negociere, sunt cine îngrijește, că sunt 3 teme mari și late, cine îngrijește mai mult pe celălalt în casă, cine este recunoscător.
a ceea ce se întâmplă în relație și cine deține controlul. Aceste teme sunt cumva și subiecte de dispută pentru acest triunghi interesant. Dar se acolo numește triunghi pentru că sunt trei roluri, sunt trei roluri nu trei persoane. Da, trei roluri pe care ți le iei pe care le schimbă partenerii între ei. Și le schimbă, dar unul din ei îți impune ce roluri să iei. Și anume cine. Că nu mai e vorba de cine preia controlul, doar unul singur deține controlul aici. Da. E foarte clară treaba asta. Da. Pentru că celălalt nu e în stare. Și nu-i se spune, dar îi se sugerează. Uneori ajunge să-i și spună dacă chiar nu... Dacă se face că nu pricepe. Dacă se face că nu pricepe. Impune rolurile și controlează, cum spuneai mai devreme, prin comportament. Adică persoana abuzatoare, persoana care manipulează, joacă rol de victimă, obligându-l pe celălalt să fie în două roluri, ori salvator, ori abuzator. Sau abuzator, dar făcând chestia asta, punându-se în rol de victimă, are control asupra situației și totodată are control asupra rolurilor și impune rolurile. Cine ia primul rolul, acela are control. Exact. Că e victimă, că e abuzator, că e salvator, că e, indiferent ce rol ia cine intră primul în triunghi, cine pășește primul în scenă, ca să zic așa, are ce ales rolul. Și celuilalt nu-i mai rămâne. Dar de obicei relațiile astea se creează de la început. Adică abuzatorul este abuzator și știe că e abuzator. Pentru că își dorește controlul și își dorește dominarea în mod expres. Și alege persoane care se pliază pe profilul. Bineînțeles, pentru că el, copil fiind, a fost de două tipuri. Poate să fie ori un copil căruia mama nu i-a satisfăcut nevoile și l-a ignorat, ori un copil care a fost pus în centrul atenției și a controlat mama și atunci își caută cumva persoana cu care intră în relație, de fapt un obiect care îi satisface lui nevoile, nu este o persoană. Da. Și își caută persoana adecvată. Persoana care să se potrivească, care să joace rolul ăsta. De obicei în cuplu este unul anxios, unul evitant, unul abuzator și unul... Dar dacă la începutul relației negociez clar nu rolurile victimă, salvator, agresor, ci fiecare rol în cuplu, cât pot eu să fac, negociez pe toate sectoarele abuzului general, adică pe bani, pe relații, pe religie, chiar și pe afinități politice poți să negociezi și ți se respectă și te așezi ca un adult și discuți cu un adult. Și raportul este fair play, este egal, adică și se preia rol de putere, odată tu, odată eu, că putem deține control în diferite aspecte ale vieții cotidiene, nu suntem buni și când împarți asta de la început, fiecare rege pe bucățica lui și știe ce face. Exact, pentru că îți alegi ce poți și știi că poți să faci și atunci poți prelua atunci când intră pe domeniul tău, când intră pe domeniul celălalt, cum este și celebra împărțire în familii. Femeia alege bucătăria și bărbatul alege tâmplăria. Nu neapărat bătut în cuie, dar e doar un exemplu. Da, dar este un rol negociat. Un rol negociat și asumat. Și asumat și conștient și ceri ajutor dacă ai nevoie de ajutor. Exact, și nu reproșezi celuilalt că nu face treaba mea sau că nu mă substituie. Sau nu te plângi prea mult. Exact. Că ești cel care face atât de multe pentru familie și ceilalți? Exact. Ceilalți ce fac? Exact. Și asta este tot o formă de abuz subtil pe care de obicei femeile îl fac. Fac prea mult pentru voi, numai eu fac, numai eu, da? Și atunci este o formă de abuz, evident, atâta timp cât nu este real, că dacă doar ea face și restul doar stau, este real. Se întâmplă și invers, că bărbații care muncesc mai mult sau care au venituri mai mari, cât muncesc eu, toată ziua muncesc, voi nu faceți nimic. Nu faceți nimic. Atâtea femei au făcut copii, de ce te plângi că ești obosită? Asta este fișa postului. Faci copii, crești copii. Nu ai de ce te plânge. Adică nu, cred că este, nu cred, sigur este și o lipsă de empatie. Deci nu este empatie autentică, el se transformă și îți arată și e drăguț și se preface că te înțelegi, dar nu e autentic. Pare foarte bine la început,
Până și atinge rolul. Și știe foarte bine cum, deci un narcisic știe cum să-și protejeze rana narcisică ca să devină și mai narcisic. El nu se vindecă și nici abuzatorul sau manipulatorul nu se vindecă, oricum nu poate se vindecă, dar nu tu, victimă, poți să-i rezolvi problemele. Victima nu poate să-și rezolve problemele abuzatorului, poate să-și rezolve propriile ei probleme, dacă și recunoaște în ce situație este. Da, adică dacă înțelege în ce situație este și vrea să iasă din situația asta. Cu cât avansezi în relația de tipul ăsta, cu cât e mai greu să ieși în relație, pentru că abuzatorul are scopul să te desființeze, să te aducă la nivel de obiect ca să faci ceea ce este lui necesar. Dar în același timp nici nu dă drumul, pentru că am auzit de foarte multe ori, nu mă lasă să plec. Cred că mă iubește de mă ține acolo și nu mă părăsește sau nu pleacă. Păi ce-ar fi dacă ai pleca? Ce-ar mai fi dacă ar dispărea victima? Exact. Și așa dacă încerci să-i aduci la cunoștință ce percepi tu despre felul în care se comportă, el devine agresiv. Agresiv verbal, intră într-o zonă de nervozitate, de... Și mai face ceva abuzatorul, pedepsește. Da. Ori pedepsește cu tăcerea. Ți întoarce spatele, nu vorbește cu tine, nu-ți dă ceea ce i-ai cerut, îți spune nu te-am auzit, nu era important. De fapt, ăsta e mesajul pe care spune, nu te-am auzit pentru că nu era important ce spui. Da. E pasiv-agresiv, zice da, dar face cum ai zis tu, nu. Și își face loc și își încălzește rolul și își amenajează așa de bine cuibul că tu nu mai ai spațiu. Simți că te sufoci, simți că dispari încet, încet. Oricum din povestea lui ai dispărut. Din povestea ta... Acaparează totul după propriile lui reguli sau ale ei, după propriile sale reguli, acaparează tot spațiul, toată dinamica de viață, tot timpul, efectiv. Lucrurile sunt aranjate numai cum consideră, timpul se petrece numai cum consideră, activitățile se derulează numai cum consideră, până la a nu avea tu, ca victimă, dreptul să gândești sau să ai propriile opinii. Zice că nu este adevărat ce spui, că lucrurile stau altfel sau că varianta lui este adevărată. Sau a ei. Ți se pare, nu e așa? Da, ți se pare. Gândești prost, nu ești în stare să gândești, nu știi ce scoți pe gură, și din același registru. Și câte nu poți să faci, nu ești bun de nimic. Da. Care sunt efectele? Efectele sunt devastatoare. Pentru că tu te dezintegrezi ca ființă și toți întreabă, bă, dar nu l-ai văzut, ai trăit în relația asta ani de zile, nu l-ai observat. Păi nu l-ai observat că, hai să explic un pic așa, că teoria celor trei creiere, creierul reptilian, el primul sesizează frica și te face să acționezi, fugi, înțepenești, te bați. După aceea există sistemul limbic care recunoaște emoția, îți dă puțin timp, este vorba despre frică și alegi un comportament adecvat. Dar când ești stresat zilnic, clipă de clipă, asta este o traumă de tip 2 insidioasă, așa, nu e mai traumă, să zic, am participat la, măi oameni, cum se zice, a fost un șoc, a fost cu tremur, mi-amintesc data exactă ce s-a întâmplat și ce s-a petrecut în timpul. Nu-ți mai amintești. E la timpul prezent pentru că vine fiecare clipă. Și când ajunge la cortex, într-o situație de stres, creierul se inundă de hormonul stresului și ajunge la cortex, cortexul respinge și atunci te disociezi. O parte din tine face ceea ce vrea abuzatorul, o altă parte din tine dispare. Adică, practic, rămâi o carcasă, a cine ești tu, îți anulezi toate principiile, valorile și ceea ce faci este să fii doar o umbră a ceea ce vrea abuzatorul, pentru că, de fapt, abuzatorul niciodată nu este mulțumit și ca atare trăiești ca o umbră și disociindu-te de tine nu-ți mai găsești drumul înapoi. De asta aș vrea ca toată lumea să înțeleagă că ăsta e motivul pentru care victimele nu pleacă din relație. Nu pentru că nu mai pot, nu mai există, au dispărut.
Nu mai au energie, nu mai au repere, nu mai au valori, nu înțeleg că viața este altfel și se tem de orice. Se tem să stea, se tem să plece. E o teamă permanentă, iar abuzul e la timpul prezent. Nu-ți mai aduce aminte când s-a întâmplat, nu-ți mai aduce aminte când este. Da, doar este. Nici măcar nu-l identifici ca fiind abuz. Îți spun cei din jur de regulă ce se întâmplă cu tine și ei te... Dar acum sunt tot fel de informații și pe net și pe... și ai putea să te documentezi înainte de a intra într-o relație. Sau cel puțin să-ți asculți instinctul întotdeauna când simți că e ceva în neregulă. Chiar dacă ți-ai dori să stai, mai întâi documentează-te și după aceea. Pentru că este o chestiune de viață și de moarte la propriu. Este. S-a ridicat primul steguleț roșu, nu mai aștepta și pe al doilea și pe al treilea. Exact. Mulțumesc foarte mult, Monica. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi în această incursiune a abuzului psihic, care este atât de insidios și ne este atât de greu să-l identificăm de dinainte. Cum spuneam și mai devreme, trebuie să ne păstrăm instinctul și trebuie să ne păstrăm speranța că putem să facem lucrurile să fie bine, ca să putem să și facem acest lucru într-un final, indiferent ce experiență am trăit, există viitor și da, se poate. Vă mulțumesc și până data viitoare, rămâneți în echilibru.